Bună ziua lume, am început o nouă serie de Minecraft, o zi normală de survival. Ce-i se iau ăsta? Hai că-l ia. Am luat și eu niște gold. Se mișcă cam greu, dar asta este, așa este când filmăm. Windows vechi, XP-ul. Nu mai nimeresc groapa. Nu mai nimeresc groapa, băi. Mă rog, ne ducem la casa noastră. Vom pune glowstone-ul în chest. Din videoclipul trecut, cred că știți casa, chesturile, dar nu cred că v-am arătat camera aceasta. V-am arătat jos. Am mai făcut puține schimbări la acea cameră. Aici am glowstone-ul. Nu am puncte de enchant, vreau puncte de enchant și n-am sabia. Am uitat să-mi iau sabia. Și mă voi duce în Nether dacă reușesc în această filmare. Mă voi duce în Nether. Și ne vom duce în Nether. Deci să luăm sabia. Deci ce sabie? Nu luăm sabia de diamond pentru că aceasta vrem să strângem puncte de enchant pentru această sabie, da. Mai joc în casa aceasta, stau cu Ianis. Wow! Și mai e o fată, Alexandra, tot în casa asta. Vom coborî să ne ducem în Nether. Uitați portalul. Și ne ducem spre Nether. Am intrat în portal. Și ne teleportează. Vor fi niște caracatițe uriașe, urâte. Dar trebuie să le facem față. Suntem oamenii Netherului. Chiar dacă ne e nouă puțin mai frică, dar nu contează. Nouă ne place Netherul. Chiar îmi place Netherul. Tare. Am mai fost în groapa asta cu Denisa când am filmat. Din câte știu, aici vreau să fac o cameră în Nether. Da. Așa e, vreau să fac o cameră. Chiar vreau să-mi fac o cameră în Nether. Haide bă, caracatițo, așa, că de-aia am venit în Nether, să ne bătem cu tine. Nu-mi dați foc, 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 ce v-am spus, ce v-am spus, ce v-am spus. Nu vă mai văd. M-a murit, pe bune, frate. Nu-i corect. Nu mă las. Aici este protecție de emerald. Pe bune, cât de fraier puteți să fiți? Protecție de emerald, pe bune, frate? Nici chiar atât de praf. Haide, mergi, cal. Și am revenit din nou la casă. Wow, ce minune. Acele sunt gesturile. Nu ne mai ducem în Nether, deoarece m-am enervat. Mi-a venit nervii pe Nether, nu mai mă duc. Mi-am pierdut sabia de iron. Da. Asta e, așa se mai întâmplă. Și ne vom duce afară. Desigur. Și du-te afară. Aceasta, de-abia am cultivat. Mi s-au făcut deja pepeni. Wow, ce tare. Mi s-au făcut niște pepeni.
Dacă vreți să-mi dați un sfat, dacă am pus deja niște semințe de pepeni și pepenii s-au făcut, trebuie să repun semințele sau se poate face tot din acele semințe? Aceasta este întrebarea de azi pentru voi. Am spart un geam și așa, lăsați-l că o să-l pun eu. Nu poate să treacă nimeni pe acolo, dar așa cred, nu sunt 100%. Trebuia să-mi dea 9, pe bune, frate, nu 3. Dacă mi s-a făcut foame, voi pune niște pepene. Voi mânca. Aceasta este sera cu de toate, să știți. Am și grâu și de toate. Mi s-a făcut și dovleci. Ce noroc pe mine. S-a făcut și niște dovleci. Ce tare. Vă pot arăta niște chestii, că mi s-au făcut dovlecii. Ce tare. Tare chestia. Nu? Știam. Mi s-au făcut dovlecii și o parte din pepeni, da. Pepenii au mai fost puși. Ieri parcă au fost puși pepenii. Dovlecii n-au fost chiar ieri. Dovlecii au fost ieri pe seară. Deci, ia uite, s-a mai făcut un pepene. Și s-a făcut un dovleac și în grădina de acolo, dar nu mă duc în grădina aia de acolo pentru că nu pot. Poate o renovăm astăzi, vom încerca să renovăm, dar nu. În episodul următor, adică mai pe seară sau... Nu, mâine. Mâine va fi episodul următor care vom repara acea grădiniță. Grădină, mini-grădină. Sau poate o vom transforma și pe aceea în seră. Uitați, vedeți? E ciudată, da. O să fac eu mare, frumoasă, extravagantă. Da, știu, nu prea mi-ajunge sera aia. Trebuie să facem cât și cât mai repede, nu știu. Acolo ne ducem drept în față. Ne ducem și este aici, este o fântână făcută de prietena mea, Alexandra, din Minecraft, care locuiește cu mine acasă. Așa, a făcut aici o fântâniță, deoarece n-are pâsă la acasă, da. I-am dat aici cu fărul, este în casă, l-am luat. Are un furnal, s-a făcut pietrula, ce tare. Și aveam nevoie că o să trebuiască să modific și a făcut și aici, ce noroc pe mine. Că mi s-a făcut pietrul și am nevoie să umblu în crafting-ul unde l-a pus. Băi, Alex, ai luat crafting-ul. Ce nașpa, ai luat crafting-ul. Nu. Taci. Dar nu știu cine l-a luat. Cred că Alexandra, pe n-are cineva. Mă voi duce. Nu. Și să vă arăt o șmecherie. Eu am făcut-o și eu. N-aveam ce face și să vedeți că am în jos un... Nu știu cum să vă zic, un dropper practic. Și e super tare, îți dă mâncare pur și simplu dai de o manetă și pa! Și puf, mâncare. Iese mâncare. O să vă arăt și cum se face, că o să mai fac unul la... Tot așa, în episodul următor o să vă arăt cum se face un dropper. Deci, o să vă arăt șmecheria dropperului în episodul următor și acum o să vi-l arăt, dar stați puțin să pun cele luate din fântâniță, să le pun aici. Da, știu că am mai rândul neprăjit, scuzați-mă, o să trebuiască să mă duc să-mi iau cărbune, mai am puțin, nu chiar mult, da, mai am, dar nu pun acum iron la prăjit. Știu că se poate face și cu găleata de lava, am lava nu foarte departe de mine, dar nu pot să mă duc în filmulețul de la acesta să mă duc să iau lavă. Nu mai nimeresc gaura. Gata, am nimerit gaura. În sfârșit am nimerit gaura. Uitați, acea invenție ciudată este dropperul. Cu dropper făcută. Un laptop quartz, dropper și o ușă de iron. Și un lever. Și... nu, încă nu, deci am deschis ușa, da? Și... ai și mâncarea. Ia uitați, am o pâine. Ce minune! Vedeți că am doar pâine, da? Uitați. În inventorii nimic.
și pac și deci